Nu-i voie. Nu, nu. Blă, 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 blă. Oh. Ce e cel cu noi tu? Ai nervi? Ai nervi? Ai nervi? Fă, două, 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 hai! Două, două, două. Cum face Janina? Fă pui două, două, fă două, două. Două, două, două. Așa, bravo, două, două. Bravo! Două, două, bravo pui. Două, două. Cum face Janina? Bravo, ești cel mai cuminte pui. Două, două. Janina, fă. Două, două, două. Două, două, două. Hai pui și tu. Două, două, două. Două, două, două. Lasă care am face altceva. Bă, două, două. Bă, două, două. Bă, două, două. Bă, două, două, două. Două, două, două. Bă, două, două, două. Tu, două, două. Ce-ai făcut? Ce-i cu tine? Două, două, două. Janina! Două, două, două! Hei! Ce-i, Bariu? Da, gata. Mulțumim, pui, mulțumim, pui, mulțumim. Zi, pa, zi, papa, mulțumim. Mulțumesc și tati și mami. Pa. Mulțumim. Și gata. Pui. Da, asta e gata. Așa. Nu mai dă să meargă dacă tu vrei. No. Janina! Două, două, două. Hai să o și tu. Hai, pula, mami, două, două, două.